Santa Fe a ajuns la a treia generație și după ce arunci o privire îți dai seama că Hyundai a făcut progrese foarte mari în materie de design, iar la interior saltul este și mai consistent. Acest nou model pare cu 3 clase peste cel vechi, dar din păcate impresia foarte bună pe care ți-o lasă la prima vedere este știrbită de modul în care această mașină înțelege să comunice cu tine ca șofer. La primul contact vizual, noul Santa Fe impresionează printr-un design coerent, bine proporționat și impunător, musculos. Interiorul te întâmpină cu o ambianță foarte plăcută, cu scaune confortabile și tapiserie din piele. Un mare plus este posibilitatea reglării spătarului scaunelor din spate, astfel încât să poți dormi confortabil în timpul unor călătorii mai lungi. În plus, șezutul poate glisa înainte și înapoi circa 10 cm. În puține SUV-uri medii am regăsit atât de mult confort, iar acest Santa Fe se apropie foarte mult de ce oferă Nissan Murano în materie de ergonomie și confort, iar Murano stă excelent la aceste capitole, chiar dacă nu este o mașină prea cunoscută. Scaunele din spate pot fi rabatate inclusiv din portbagaj, prin intermediul unor butoane care acționează niște pârghii. Și portbagajul este impresionant, 585 de litri. Funcționalitatea lui este remarcabilă. Există un suport în care poți depozita acoperitoarea portbagajului, iar organizatorul din polistiren este foarte încăpător și util. Dincolo de aceste aspecte practice importante, noul Santa Fe stă foarte bine și la capitolul multimedia. Are navigație, instalație audio cu 6 difuzoare și subwoofer, conectivitate Bluetooth, tot ce ai nevoie. Comenzile pentru sistemul multimedia amintesc de asemenea de mașinile Nissan și Infiniti, la fel și computerul de bord dintre cele două ceasuri principale. Deși denotă o oarecare lipsă de originalitate, similitudinile nu sunt chiar atât de evidente decât pentru un ochi format și nu deranjează. Un mic detaliu interesant este că Santa Fe are un buton dedicat care mărește mult afișajul ceasului pentru câteva secunde. Din păcate, ecranul de la multimedia este prea luminos, deși are 3 moduri de intensitate a luminii, chiar și cel mai întunecat este oricum prea puternic, mai ales noaptea. Noul Santa Fe beneficiază de un motor turbo diesel de 2,2 litri de 197 de cai, destul de rafinat și silențios, pus decent în valoare de transmisie automată cu 6 viteze. Atinge 100 în 10,1 secunde. Performanțele off-road nu sunt spectaculoase, însă nici inferioare altor SUV-uri rivale. Pentru 4x4, singurul reglaj manual este acela pentru a bloca diferențialul central. Poate fi de un minim ajutor dacă rămâi împotmolit în zăpadă sau noroi. Ce îl trage foarte mult în jos pe noul Santa Fe este sistemul de direcție. E prea artificial și ai senzația că roțile virează la prea mult timp după ce ai luat de volan. Santa Fe este unul dintre cele mai neplăcute SUV-uri pe care le-am condus, strict din acest punct de vedere al direcției. Sigur că la drumuri lungi și fără prea multe viraje poți să treci asta cu vederea, însă chiar și așa direcția rămâne dezamăgitoare. Nici suspensia spate nu e grozavă. Deși este independentă, e lipsită de rafinament și lucrează pe principiul stimul-răspuns. Nu filtrează cum trebuie suprafața de rulare. Fără aceste două minusuri evidente, Santa Fe ar fi putut trece cu un picior acolo unde Hyundai vrea să ajungă, în segmentul premium, dar până atunci se pare că mai e. Cu un preț de circa 42.000 de euro cu TVA pentru versiunea testată, Santa Fe este un SUV complet și modern, dar cu minusuri ce nu fac cinste pretențiilor și aspirațiilor mărcii Hyundai.